De Sanctis trebuie să fie foarte atent, că dacă apare cumva o fază și cine știe prin care un dribbling, Milan poate obține penalti și un al doilea galben pentru portar. Se asigură Rizzoli că nu mai trebuie să... Ba uite că mai trebuie. Cartonaș roșu pentru Ibrahimovic. Moment crucial al partidei, minutul 64, roșu direct pentru Ibrahimovic. S-a mai întâmplat suedezului. De altfel, Napoli l-a acuzat pe Ibrahimovic că ar fi blestemat în teren în finalul partidei de pe Olimpico din Roma și meciul ajunge la cote foarte tensionate. N-am văzut pentru ce primește Ibrahimovic acest cartonaș roșu. O lovitură nu numai în această partidă, însă și în următoarele pentru campioana Italiei, pentru că Ibrahimovic va primi probabil minimum 3 etape de suspendare. Este un recidivist. Vedem acum ce face Ibrahimovic. Oh! urâtă această fază. A încercat să-l lovească cu pumnul și cred că l-a zgâriat până la urmă. De asta s-a dus De Sanctis. O lovitură mișelească a lui Ibrahimovic în minutul 64. Pe la spatele lui Nocerino îl lovește pe Aronica.